Pentru 10... Mamă, ești bun, fii atent, uite-te pe aia. Andrei! Aia a doua repriză, bă! E prima, bă. Dacă era a doua, era trecutul. Ce zici, mă, Piston? Nenea, vrei, prima repriză, nu? A doua, mă, vezi și... Ce faci, mă? Pentru cine dai gol? Pentru Domneștiu? Scrie acolo, oaspeți. Oaspeți. Și noi suntem gata. Am uzer pentru baba. Olha, pizda, mă,